de dimineață, ne ajută să scapi de greață și crește moral. Bună dimineața, oameni buni! Astăzi luăm o pauză de la discuții privind administrația județeană și locală, chestia, partea cu administrarea mai bună sau mai proastă, dar nu plecăm din zonă și discutăm despre o problemă care ne afectează pe toți, vrem sau nu vrem, în special dimineața, dar și pe parcursul zilei, și aici vorbim despre modul în care circuli în prea frumosul oraș cândva perla Moldovei, numit Piatra Neamț. Invitatul meu de astăzi este un om care răspunde într-un fel de buna desfășurare, buna desfășurare a traficului în Piatra Neamț, domnul comisar șef Dănuțu Serescu, șeful biroului Rutier Greșesc. Nu, este corect. Bună biroul dimineața. Rutier din Piatra Neamț. Bună dimineața, bine ați venit la noi. Bine v-am găsit și vă mulțumesc pentru invitație. Cum se circulă? Ați venit ușor? Da. Special relativ, ați venit astăzi la emisiune, că știați că nu este școală. Se circulă ușor. Așa este, traficul într-adevăr în această dimineață a fost un pic mai lejer. În general, mai ales după începerea școlii, arterele din municipiul Piatra Neamț sunt, să spunem, puțin mai aglomerate. Hai să spunem puțin mai supraaglomerate, pe anumite zone. Având în vedere că fiecare dintre participanții la trafic și cei care vor să ducă copiii la școală folosesc autovehiculele personale pentru a face acest lucru. Specificul orașului nostru, să spunem așa, este și faptul că trama stradală este cea care a fost construită acum 40-50 de ani. Sperăm într-un viitor apropiat să avem și unele schimbări în bine. Ce pot să vă spun este că fluidizarea traficului rutier este o preocupare permanentă a lucrătorilor biroului rutier Piatra Neamț și încercăm să facem tot posibil în așa fel încât cetățenii să poată să se deplasa în condiții de siguranță și cât mai rapid posibil spre locurile în care doresc. Haideți să depășim un pic. Toată lumea ne dorim să circulăm cât mai bine, cât mai sigur, să nu fie aglomerație, să existe politețe pe stradă, să existe în lumea ideală. Așa este. În lumea normală, lucrurile de multe ori nu stau așa, sau de cele mai multe ori nu stau așa. Acum, dacă eu vă întreb cu câți polițiști asigurați serviciile de poliție rutieră la Piatra Neamț? Biroul rutier Piatra Neamț din cadrul Poliției Municipiului Piatra Neamț are în componență un număr de 17 polițiști operativi. Bineînțeles că întotdeauna este loc de mai bine. Nu aș putea să spun că sunt puțin, dar necesarul ar fi... Scuzați-mă, da. Ar fi necesar poate de mai mulți polițiști, atât pentru o prezență mai vizibilă și, să spun, permanentă în traficul rutier. Să vă întreb altfel, de câți ar fi nevoie? Dacă ar fi să fiu sincer. După reguli, nu după dorința dumneavoastră. Numărul de polițiști este prevăzut într-un normativ în funcție de numărul populației, numărul de locuitori al orașului, dar biroul rutier Piatra Neamț are în responsabilitate și drumurile județene și comunale de pe raza celor 24 de comune arondate judecătoriei Piatra Neamț. Deci area noastră de lucru, să spun așa, este mult mai largă decât
teritoriul municipiului Piatra Neamț, lucrătorii biroului deci, rutier. Spuneți-mi cam de cât ar fi nevoie. Ca să ajungem, să spun, optim, la o funcționare optimă, cel puțin încă jumătate, dacă ar fi. Deși schema nu este completă acum la nivelul biroului rutier, dar conducerea inspectoratului ne-a sprijinit întotdeauna pentru ca noi să fim cât mai mulți în sensul acoperirii teritoriului dat în responsabilitate și sperăm ca acest lucru să continue și în viitor. Am înțeles. Deci, sunteți 17, din care 13 polițiști operativi, efectiv, care fac activități de dirijare, fluidizare și constatare trafic. Am înțeles. Deci, cam puțin tăi, așa, dacă stau eu să mă gândesc bine. Atribuții de ale dumneavoastră au și cei de la locală? Poliția locală, prin legea de organizare a poliției locale, au atribuții de fluidizare a traficului rutier. Doar de fluidizare? Doar de fluidizare. Nu doar de fluidizare, au și de constatarea contravențiilor care privesc oprirea și staționarea neregulamentară, precum și cele privind, oprirea pe spații verzi sau pe trotuare, în locurile în care nu este posibil așa ceva. Înțeles. Asta cu oprirea pe spațiile verzi la Piatra Neamț este o problemă, dar nu vreau să intru în amănunte acum. Ce pot să vă spun, că la nivelul Comisiei Rutiere din cadrul Primăriei Piatra Neamț, la care de obicei fac și eu parte, sau unul dintre colegii mei, este că deja sunt, de mai mult timp, sunt discuții de înființare unui regulament privind ridicarea autovehiculelor oprite sau staționate neregulamentar sau chiar parcate neregulamentar. Regulament care sper eu să prindă contur în cel mai scurt timp posibil și să-l punem în aplicare, așa cum prevede ordonanța de urgență a Guvernului 195/2002, să avem posibilitatea să putem ridica autovehiculele care nu respectă prevederile legale privind oprirea și staționarea pe drumul public. Bun. Acum, la nivelul acela al măsurilor coercitive pe care le luați, cum stăm față de perioade anterioare? E mai disciplinată lumea în trafic? E mai indisciplinată? Sunteți mulțumit de cum merg lucrurile la nivel de accidente grave? Aș putea spune, conform statisticilor și analizelor pe care le întocmim la nivelul biroului și la nivelul serviciului rutier Neamț, în ultimii 5 ani, ca urmare și a elementelor de sistematizare care au fost instituite pe raza municipiului Piatra Neamț, să spunem, acei stâlpișori care au fost puși pe axa centrală Decebal și înaintea trecerilor pentru pietoni, dar nu numai, și sensurile giratorii care s-au înființat noi în orașul nostru, aș putea spune că numărul de accidente grave în ultimii 5 ani a scăzut undeva cu 50%, respectiv pe raza municipiului Piatra Neamț se produc în general aproximativ două accidente grave pe lună. Bineînțeles, și cele cu consecințe ușoare, mă refer atât cele soldate cu victime omenești care nu necesită îngrijiri medicale deosebite, dar și cele doar soldate doar cu pagube materiale, rămân o preocupare constantă a noastră și sunt într-un număr, să spunem, relativ ridicat, dar întotdeauna încercăm să venim cu elemente noi în prevenirea acestor tip de evenimente. Domnul comisar șef, de obicei când se spune despre cauzele accidentului, apar următoarele fraze. Principala cauza accidentului constituie pietonii care traversează prin locuri nesemnalizate, după aceea viteza, după aceea, nu știu, vorbitul la telefon, mă rog, cum sunt ele. Eu vă întreb, a făcut cineva la Piatra Neamț vreun studiu
Cât contribuie infrastructura rutieră la accidente? Modul în care ea este, ca să spun așa, îngrijită? Din propria experiență și din analizele pe care le facem, putem spune că elementele de sistematizare care țin de drumul public pot conduce uneori la diminuarea numărului de evenimente rutiere, dar nu este unul dintre factorii, să spun, principali, dar își aduc aportul și acest tip de elemente la producerea evenimentelor. Bun, acum... Pe raza municipiului Piatra să știți că în ultimii 4 ani cauza principală de producere a accidentelor este neacordarea de prioritate trecerii pentru pietoni angajați regulamentar în traversare, urmată de neacordarea de prioritate vehiculelor. Aici pentru sunt de acord cu dumneavoastră. Pentru cea de-a doua cauză, să spun așa, avem mai multe evenimente soldate doar cu pagube materiale. Dar asta nu e o problemă și la școlile de șofer, știți? Neacordarea de prioritate. Instrucția elevilor, să spun așa, este atributul exclusiv al instructorilor. Am înțeles. Doar vedeți urmările. Da, așa este. Am înțeles. Da, de ce vă spun? Pentru că, într-adevăr, traficul este aglomerat, dar sunt și probleme. Noi nu ne pricepem foarte bine la reglementările astea privind infrastructura rutieră, dar când te duci, vă dau un exemplu, o să văd dacă Bogdan mă poate urmări și el, când reușesc eu să măresc imaginea, că până atunci nu. De exemplu, poți să dai drumul imaginea statică. Deci, undeva spre podul de la Orion, ieși să te încadrezi pe drumul care vine dinspre Târgu Neamț. Da? Șoferii care vin să se încadreze au o mică problemă de vizibilitate. Da, așa este. Au o mică problemă de vizibilitate. E adevărat că dacă înaintezi în drum cu mai mult, nu mai ai problema respectivă. Acum, eu nu știu dacă e normal sau nu e normal. Probabil că cei de la Spații Verzi de la Orban știu mai bine. Ce pot să vă spun este că lucrătorii biroului rutier, prin fișa postului și nu numai, au în responsabilitate, să spunem, observarea acestui tip de problemă pentru traficul rutier. Noi frecvent facem informări către administratorul drumului public, respectiv primăria Piatra Neamț, în special în anotimpurile primăvară-toamnă, pentru toaletarea spațiilor verzi, în special a celor care ar putea incomoda, să spunem, vizibilitatea pentru traficul rutier sau a indicatorilor care reglementează traficul rutier pe un anumit sector de drum. Întotdeauna anunțăm administratul drumului public cu privire la cele pe care le constatăm și bineînțeles că urmărim și rezolvarea... Sper că nu dumneavoastră ați anunțat că trebuie tăiați toți castanii. Nu. N-ați avut treabă cu asta, nu? Nu. Am avut situații ca cele prezentate dumneavoastră în imagini. Întotdeauna am găsit disponibilitate atât la nivelul conducerii primăriei, cât și la societatea care administrează spațiile verzi și în limita posibilităților, dar de obicei cu promptitudine s-au rezolvat. Bineînțeles că primim și sesizări de la cetățeni cu privire la aceste aspecte pe care le tratăm întotdeauna cu responsabilitate și prioritate, să spun așa. Încercăm ca lucrurile să fie puse la punct așa cum trebuie. Era o perioadă când, atunci când veneai dinspre cimitirul Eternitatea, tu știai că acolo ai un semn, dar el nu se vedea niciodată. Acum s-a mai reglementat că s-a tăiat toți copacii de acolo. Vă referiți la Strada Eroilor cu intersecție cu Borzoghean. Exact. Da, este reglementată prioritatea pentru cei care se deplasează pe strada Borzoghean, într-adevăr, așa este. Da, cei care ieșeau de aici și nu erau din oraș, nu știau. Da, că, da. Mă rog.
Da, e bine că s-au tăiat castanii și acum se vede orice, deci nu mai e niciun fel de problemă. Sunt câteva locuri în oraș, domnul comisar șef, în care oamenii... Noi am încercat să obținem sprijinul unor oameni care circulă toată ziua prin oraș. Am mai stat de vorbă cu niște taximetriști. Da, ei într-adevăr sunt cei care... Deci ei știu cunosc toate și toacă în cer. De sistematizare. Și toacă în cer. Și noi, o să te rog să dai drumul la ecranul mare, Bogdan. Avem de aici, o să revenim la avem imaginea aceasta, dacă vedeți, și cred că bănuiesc că știți care este intersecția. Da, este unicul. Intersecția străzilor Mihai Eminescu cu Petru Rareș și intersecția cu prevăzută cu sens giratoriu din fața hotelului Ceahlău. Aici avem trei sensuri giratorii pe o distanță de, să spunem, cât 200 de metri în așa, un triunghi. Da. Așa. Și avem două treceri de pietoni. Deci avem o trecere de pieton cu semafor, da. Și mai avem o trecere de pietoni în capătul celălalt. Practic, la orele de vârf, aici asistăm la niște blocaje. Deci cei care stau la semaforul pe care, unde sunt mașinile, da. Dacă e traficul de vârf, ajunge coada dincolo de sensul giratoriu pe toate sensurile. Da. Și întrebarea era dacă nu cumva cele două treceri de pietoni, atât de aproape de sensurile giratorii, nu contribuie la acest blocaj. Vreau să vă spun că această problemă este discutată sau a fost pusă în discuție, cred că de aproximativ 3 ani de zile, în cadrul Comisiei Rutiere din cadrul Primăriei Piatra Neamț. Soluția optimă, să spunem, și în urma discuțiilor care s-au purtat, a fost desființarea celor două treceri pentru pietoni și înființarea uneia singure pe mijlocul... Asta spuneau toți taximetriști. Pe mijlocul acestei părți a drumului public. Rămăsese ca la nivelul primăriei să se facă un proiect de sistematizare de către specialiști în siguranță. Domnul Popa îl face imediat. Da. El face și proiecte și în Comisia Rutieră, e și specialist la poliție, face proiectul. Așa una, este. Două. Deci n-ai nicio treabă. Experiența dumnealui este chiar este benefică. Imensă, da. Este benefică pentru noi ceilalți, chiar și noi specialiștii, să spunem, din poliție. Întotdeauna cumva ne sfătuim și cu specialiștii în siguranță rutieră. Există discuții pentru a modifica această porțiune de drum, tocmai în sensul creierii unei mai bune circulații și fluidizări în zonă. Da, acolo pare într-adevăr un lucru făcut fără foarte multă analiză. Rapid, hai să facem, să punem sens giratoriu și să punem trecerea de pietoni lângă sensul giratoriu. De ce? Pentru că acolo era înainte intrarea... Cred că discuția ar trebui plecată de la amenajarea respectivului pod care s-a făcut ulterior. Corect. Celor două poduri deja existente. Sunt sigur, eu atunci eram la serviciul rutier, dar sunt sigur că colegii care erau la Poliția Municipiului Piatra Neamț au analizat foarte bine documentația depusă în cadrul proiectului. Sunt sigur că a fost o documentație întocmită de specialiști în siguranță rutieră și probabil că acesta a fost motivul pentru care cele două sensuri giratorii sunt amplasate la modul care știm astăzi. Dar, bineînțeles, orice lucru poate fi, să spun, modificat. Vom avea în vedere și pe viitor situația aceasta din zonă și sperăm să găsim o soluție optimă pentru rezolvarea ei. Sunt momente după amiaza, la final de program, da, în care, dacă ai norocul să vii dinspre Muzeul de Istorie și vrei să treci spre în spatele hotelului Ceahlău, poți să stai și 10-15 minute, dacă ai noroc. După cum am spus și la începutul emisiunii, având în vedere că marea majoritate a oamenilor se deplasează cu mașina personală spre domiciliul, loc de muncă,
într-un fel sau altul este normal să se întâmple lucrurile astea, dar noi trebuie să găsim soluții în așa fel încât timpii de așteptare să fie cât mai mici. Pot să vin aici cu precizare, în sensul că, dacă nu mă înșel, cred că acum vreo o jumătate de an, 9 luni de zile, s-a efectuat un studiu de trafic pe raza municipiului Piatra Neamț. Cred că a fost comandat de către Primăria Municipiului Piatra Neamț. Una dintre concluziile care a reieșit din acest studiu a fost că marea majoritate a autovehiculelor care se deplasează în acest interval de orare, rush hour, să le spunem așa, conducătorii auto sunt singuri în autovehicul. Deci de aici și aglomerația, să spunem, având în vedere că drumurile sunt aceleași cum le știm de ani de zile, dar și faptul că fiecare dintre noi, să spunem, ne deplasăm cu mașina singur sau cel mult însoțiți de o altă alternative persoană. Avem? Asta este nivelul, o problemă. La nivelul primăriei Piatra Neamț sunt în derulare mai multe proiecte de mobilitate urbană despre care cred că cetățenii orașului știu deja. Nu știu decât foarte puțin. Mulți nu știu că au început lucrările. Da, au început deja lucrările, din ce știu, pentru că constructorii care efectuează lucrările au venit pentru avizele necesare, au prezentat proiectele pentru avizele necesare. Ele sunt deja începute, sunt în derulare. O să vedem în momentul în care vor fi efectiv implementate, în ce mod ele vor ajuta sau nu. Eu v-am întrebat, nu întâmplător, că nu e treaba dumneavoastră asta, da, dar practic oamenii merg cu mașina pentru că, unu, nu au încredere în sistemul de transport în comun, că le oferă copiilor, că e vorba până la urmă de copii, dar și de adulți, condiții minime civilizate de transport. La ore de vârf, eu nu discut de restul, deși nici atunci nu sunt condițiile foarte clar ok. Deci, și atunci, dacă nu ofer condiții, este greu să spui omului, domne, mergi cu mașina. Deci mergi cu autobuzul. Sau am scos cele mai poluante mijloace auto din oraș, deci le-am eliminat, pentru că poluau foarte tare. Cum se chemau alea? Parcă troleibuze, le-am scos din oraș. Nu știu dacă vi s-a cerut avizul, dar nu are importanță. Acum nu mai poluează pentru că fierul vechi a fost transformat. Înțeles. A fost transformat în money-money. Și cablu transformat în money-money. Eu de asta vă spun, în troleibuz era mare și pe timpul ăsta, știți, cu pandemia. Era mai mult spațiu într-un troleibuz decât într-un microbuz. Dar să revenim la oile noastre cu traficul. Sunt câteva locuri în oraș. Eu de ce? Nu prea urc. Aș vrea să mai fac o mică... Orice doriți dumneavoastră, că și eu am mașină, știți? Un adagio. Trebuie să ținem cont și să luăm în considerare faptul că mulți dintre cei care vin și pleacă la orele aglomerate, aceste rașa, oricum le-am mai și spus, sunt și din zona, așa spusă, metropolitană a municipiului. Foarte mulți dintre cei care vin cu copiii la școală sau, eu știu, chiar și la serviciul municipiului Piatra Neamț, locuiesc în afara municipiului Piatra Neamț. Și combinat cu cei care trăiesc efectiv în municipiul Piatra Neamț, într-adevăr se creează aceste mici ambuteiaze sau încetinire ale fluxurilor de trafic. Bun. În perioada asta avem o zonă, cel puțin din oraș, în care dimineața de la 7:20, cam așa, până pe la ora 8, poate un pic mai mult, ia să vedem eu dacă reușesc să găsesc niște imagini, este un calvar să circule. E vorba de zona intersecției de la Orion. Da. Și ieșirea din intersecție pentru cei care vin, să zicem, dinspre Târgu Neamț, inclusiv cei care vin de sus, dinspre Roman, sunt
sunt minute bune în care stai și pur și simplu nu poți. Noi ziua în care am filmat n-a fost extrem de aglomerată. Vă dați seama, dar oricum se poate vedea. Da, așa este, aveți foarte mare dreptate. Cunoaștem foarte bine această problemă, să spun, de pe raza de fluidizare, de pe raza municipiului Piatra Neamț. Pot să vă asigur că în fiecare dimineață unul dintre echipajele biroului rutier Piatra Neamț acționează pe acest sector de drum. Strada Mihai... În ce fel? Cum se acționează? De obicei, pe strada Petru Rareș, pentru a putea fluidiza, cum spunem noi, în fața școlii numărul 12, ca să tragem traficul dinspre intersecția Orion, să putem să-l fluidizăm spre centrul municipiului. Aici, în intersecție, se poate acționa? Intersecția cu sens giratoriu nu este foarte... Util să fie polițist acolo. Util să o dirijăm, pentru că tocmai este și rolul intersecției cu sens giratoriu de a crea oportunități tuturor celor care ajung în respectivul loc să pătrundă și să parcurgă intersecția mai ușor decât... Nici în perioada aceea de supraaglomerație? Nu. Din experiența noastră, pentru că am avut câteva zile la rând, aș putea spune, lucrători în zonă, faptul că, într-un fel sau altul, încercăm să dirijăm o anumită parte în detrimentul celelalte, se creează ambuteiaje pe cealaltă intrare sau ieșire din sens. Dar eu cred că cu noile proiecte, revenim la aceste noi proiecte ale primăriei municipiului Piatra Neamț, cred că într-un fel sau altul problema se va rezolva. Există acest management inteligent al traficului. În zonă, din ce știu și din discuțiile care au fost la nivelul comisiei rutiere și nu numai la nivelul acestei comisii, vor fi amplasate semafoare inteligente cu un management al traficului într-un dispecerat care va fi înființat. Producătorii sau cei care vor implementa acest sistem ne-au asigurat de faptul că la fiecare 3 secunde sistemul se va updata și va avea capacitatea de a fluidiza fluxurile de trafic. Acum rămâne să vedem în momentul în care efectiv se va implementa acest proiect, sub ce formă va ajuta traficul rutier. Dar să știți că soluția cu sens giratoriu, exceptând aceste ore de vârf, este una optimă pentru circulația în zonă și nu numai în zonă. În marea majoritate a locurilor în care sunt amplasate, și aici trebuie să fiți de acord cu mine, înainte de a fi amplasate aceste sensuri giratorii, lucrurile nu stăteau la fel de bine, să spunem, cum stau. Acum, dacă discutăm despre sensuri giratorii, și sensurile astea giratorii, ca orice lucru care se întâmplă în țara asta, sunt supuse unor reguli. De exemplu, eu nu mă pricep, mai spun o dată, dar nu mi se pare un sens giratoriu foarte, cum să spun eu, foarte ușor de stăpânit de șoferii de autobuze undeva în Precista, în care, acolo prin zona bisericii, dacă nu mă înșel, când vii dinspre oraș și mergi, dacă mai ai și o mașină parcată undeva strâns în colț, e o problemă. Adică sunt de acord, sunt sensuri giratorii foarte importante, cum e cel spre zona fosta zonă industrială, necesare, dar sunt și câteva care mi se par că au fost forțate din dorința de a da de lucru unor constructori. Înghesuite, mici, nu ai loc să te miști. După cum v-am spus, ele n-au fost amplasate așa pur și simplu, să spun. Ele au avut la bază proiecte întocmite de către specialiști. Concluzia pe care am tras-o noi, polițiștii rutieri, este că după amplasarea acestor sensuri giratorii, evenimentele cu consecințe grave aproape au dispărut din aceste intersecții. Faptul că ele reglementează prioritatea în respectiva intersecție prin girația respectivă este un element foarte important. Nu neg faptul că avem evenimente minore, să spunem,
le spunem tamponări, evenimente cu pagube materiale, dar interesul, să spunem, al nostru, al tuturor, este ca să evităm pe cât posibil sau să minimizăm producerea de evenimente rutiere cu consecințe grave. Da, știți cum e? De exemplu, la celebru, n-avem aici imagini, la ieșirea din Kaufland, nou Kaufland. Da. Deci, dacă vii dinspre gară, da, dinspre zona gării, din celălalt sens giratoriu, deci sunt două sensuri giratorii și dacă te uiți așa, la ieșirea din al doilea, pentru șoferii de tir este o adevărată aventură să ia dreapta spre ieșirea din Bicaz. În niciun caz nu se pot încadra pe o bandă. Singură bandă, așa este. Da. Deci, nici într-un caz. Iar dacă vine unul care, hai să spunem că nu are foarte multă experiență și e cu o buburuză din asta și el știe că are două benzi, se încadrează pe prima bandă, iar șoferul de tir, să zicem că nu este foarte atent, acolo, de exemplu, eu nu înțeleg cum un specialist a dat drumul la acea ieșire. Este contrară tuturor regulilor și cu o mașină mai mică ai probleme. Dacă sunt două mașini care merg pe fiecare bandă, e o problemă. Și această discuție a fost în cadrul Comisiei Rutiere, mi-aduc aminte perfect toate amendamentele, să spun, care au fost aduse atunci. S-a ajuns la situația de compromis, să spunem, ca delimitarea sensului giratoriu să se facă prin acea porțiune de pavele care permite într-un fel sau altul. Adică să încălcăm cum ar veni banda, intrăm peste pavele. Nu neapărat banda, nu. El ar trebui să se încadreze chiar și o mașină mare, dar un auto, cum se cheamă? Autovehicul, da, transport marfă, dar cu abordarea, să spun, între anumite limite de viteză. Adică ar trebui să circulația să fie destul de încetinită. Din ce știu și cred că atunci proiectantul a pus în vedere faptul că limita proprietății este o proprietate în zona acolo, este exact la limita la care s-a făcut această bandă, unul de-a sensului giratoriu. Într-adevăr, este poate un pic mai dificil pentru banda 1, dar cu un pic de atenție cred că se poate traversa. Deci, de asta ziceam de sensuri giratorii. De acord cu dumneavoastră, ele sunt utile în multe locuri din oraș. Acolo s-a dorit să avem 5 magazine, supermarketuri. Așa a fost gândirea creatoare a administrației publice locale, să dea aprobări pentru supermarketuri în zona respectivă, care întâmplător nu era foarte aglomerată. Era piață, era gară, era autogară, erau alte două autogări cu mașini mici. Deci nu era super aglomerată. Era, ca să spunem așa, permisivă în trafic. Acum este bine că avem două sensuri giratorii. N-a dat bani primăria pe ele. Le-au făcut, ca să spunem, pe drept investitorii. Și când investitorii fac sensurile alea, își mai impun și ei din când în când dorințele. Ceea ce probabil că este foarte bine. Nu știu, din punct de vedere al traficului rutier, zicem noi că zona s-a reglementat într-un fel sau altul, având în vedere că între cele două sensuri giratorii s-au montat acei separatori de sens, impropriu spus, acei stâlpișori. Și deocamdată, din punctul de vedere al siguranței circulației în zonă, nu întâmpinăm probleme deosebite. Așa. Ce alte probleme mai sunt în trafic despre care nu v-am întrebat eu? Așa, și explicați-mi un pic, nu neapărat în Piatra Neamț, că în Piatra Neamț nu prea am văzut. De ce se construiesc giratoriile astea înalte? Se pune pământ în ele? Pentru că sunt locuri în care tu vii ca șofer și nu prea vezi dincolo. Care e rațiunea? Că nu înțeleg. Probabil pentru frumusețea ale peisagistică, dar ele, să știți că sunt, normativele prevăd posibilitatea amenajării și, eu știu, în interiorul lor.
nu mi-aduc aminte acum să avem unul care chiar... Nu, Piatra Neamț, nu, dar mi-aduc aminte la intrarea în Roman de câte ori au fost accidente acolo, pentru că veneau mașinile și urcau așa sus pe sensul giratoriu. Cred că de la Horea vă referiți, nu? Sau... Da, la intrarea în oraș. Da. S-a reglementat și acolo, din ce știu și din discuțiile pe care le avem și la nivelul serviciului. Intersecția este ok acum și acolo. Da, este bine. Bun, ce alte aspecte sunt în traficul din Piatra Neamț? Înainte să vă întreb eu despre lucrările de mobilitate urbană, sunt foarte curios dacă în momentul acesta, dinspre administrația publică locală, spre serviciu, biroul pe care îl conduceți, a venit ceva care să spună, domne, noi începem în primăvară lucrări pe strada Drăghescu, pe Mihai Viteazu, pe... se cheamă aici Bistriței sau cum se cheamă. Da. Și Bulevardul începe... 9 Mai și Dimitrie Leonida. Vor începe lucrări peste tot. Este vorba despre proiectul de mobilitate urbană cu privire la înființarea benzii mai multe proiecte. Ce nu cât să vă spună, domnule, va fi gata, ce părere aveți? Pe mine mă interesează cum vom circula noi ăștia din oraș. Dacă se va lucra pe variantă, dacă se va lucra pe Mihai Viteazu, dacă se va lucra pe Drăghescu, dacă a venit cineva să vă spună în moment. Bineînțeles că proiectele, când au fost depuse pentru avizare de implementare, la nivelul biroului rutier conform legii, s-a emis un aviz de principiu, avizul de implementare efectivă a proiectului le eliberează serviciul rutier Neamț. Dar pentru lucru efectiv în partea carosabilă și activităților care trebuie efectuate pentru aducerea în deplinire a acestor proiecte, constructorul sau administratorul drumului public, respectiv primăria Piatra Neamț, dar cred că cei care vor efectua lucrările, va trebui să prezinte o documentație în vederea avizării acestor lucrări efective, documentație care va trebui să conțină și un management al traficului. Deci respectivul constructor va trebui să ne prezinte modalitatea, bineînțeles, acest proiect de management al traficului este întocmit de un specialist în siguranță rutieră atestat de către Ministerul Transporturilor, care își pune parafa pe acest document. Respectivul document va trebui să conțină, să spun, bucățile din soluțiile atât de trafic cât și de semnalizare rutieră. Când spun soluții, mă gândesc la faptul că va trebui să vină cu variante ocolitoare, chiar poate și cu schimbări de sens pe anumite artere în funcție de valorile de trafic care au reieșit din studiile efectuate. Bineînțeles că ele sunt, să spunem așa, teoretice într-un fel sau altul, dar au la bază și realitățile de trafic de pe raza municipiului. Eu cred că lucrările nu vor începe toate odată, pe toate aceste artere. Teoretic, ele trebuie să termine toate odată. La sfârșitul anului 2023. Ar trebui să mai discutăm cu administratorul drumului public să vedem termenele pe care le au aceste proiecte și modalitatea în care ele se vor desfășura pentru implementarea în sine. Știți când o să discutați cu ei, când o să știe și ei ce vor să facă și dacă va veni vreun constructor să liciteze, că deocamdată la prima licitație n-a venit nimeni. Nu știu aceste detalii. Dar n-aveți de unde să știți dumneavoastră că nu-i problema. Cert este că deja pentru cel de proiectul de management inteligent al traficului, deja cred că se observă implementarea în sensul montării acelor stâlpi, fibra optică, ați văzut, am văzut, prin tot orașul. Am simțit pe mașină. Da, din păcate există și un disconfort pentru toți cetățenii, dar nu, cred că... Nu e vorba de disconfort, este vorba de, cum să vă spun eu, respectul față de participanții la trafic. Nu poți să faci lucrări să nu le semnalizezi. Sau să le semnalizezi
la 2 metri înainte și după aia seara să strângi semnalele, să lași locul nesemnalizat. Pot să vă asigur că nu de puține ori, de la începerea acestor lucrări, am discutat direct cu executantul, chiar și la ore, să spun, mai târzii, pentru că cetățenii și, pe bună dreptate, și foarte bine că se întâmplă acest lucru, au sesizat anumite nereguli în, chiar și în semnalizare sau în modul de executare a lucrărilor. Întotdeauna am fost prompt și ferm și am atras atenția executantului că trebuie să efectueze anumite lucrări de semnalizare pe tronsoarele în care se efectuează lucrările. Dumnealor au fost, aș putea spune că au perceput mesajele în mod nemijlocit și au reacționat corespunzător. În fața Bineînțeles, uniformei. În fața uniformei, da. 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 Altfel mai greu. Da, nu au fost, chiar reprezentanții au fost destul de receptivi la ceea ce le ceream noi și eu zic, bineînțeles, cu anumite lucruri care poate s-au mai întâmplat, s-au desfășurat în condiții optime. Două lucruri și încheiem. Unu, încercați să vă imaginați că nu sunteți comisar șef în emisiune, sunteți în locul meu și vă gândiți la viitoarea bandă unică care ar trebui să fie baza circulației rutiere la Piatra Neamț, pe arterele principale. Considerați ca șofer că asta este o soluție în Piatra Neamț, un oraș oricum înghesuit, la orele de vârf cu probleme, ne putem permite să folosim doar o bandă pentru autovehicole? Fac acest exercițiu pe care mi l-ați propus dumneavoastră și încerc să îmi dau seama de faptul că managementul traficului va fi, să spun, cheia și lăcata, în sensul că va avea capacitatea fluidizării circulației în condiții optime și având în vedere dorința de a merge spre standardele Uniunii Europene și având în vedere că și orașul Piatra Neamț tinde spre îndeplinirea acestor standarde, cred, poate într-un timp mediu, că această soluție poate fi una dintre cele care ne le dorim cu toții. Eu nu doresc să traduc ce a spus dumneavoastră în limbajul direct al unui șofer care nu are treabă cu poliția și nici cu administrația locală. Cred că, din punctul de vedere al administrației locale, să spun așa, cred că va trebui să se facă mai multe eforturi pentru a aduce... A flexibiliza foarte acest proiect. Adică, nu știu, cred că numai cineva care stă în birou și-i dus cu șofer acasă și înapoi, poate să-și închipuie, sau, bineînțeles, cu girofar în față, unde e cazul, la noi nu-i cazul, așa, poate să închipuie că pe o singură bandă, cu toate sistemele de management, cum am spus, inteligent al traficului, se va putea rezolva problema în zona Dărmănești, la ora de vârf, sau în zona Unicului, sau în alte zone, sau pe drumul de la Bacău spre Bicaz. Acum, cred că proiectul a fost făcut într-un birou, fără legătură foarte mare cu realitatea din teren și fără un studiu serios al traficului. S-a plecat de la ce vrea să se ajungă, nu de la situația existentă. Timpul va trece și vom vedea. Propun să ne întâlnim după ce va fi sistemul pus în vigoare și facem emisiunea de acolo, de unde e centru, știți, de dirijare, să ne uităm cât de bine merge. Dar vă întreb ceva acum pentru mine de data asta. În sistemul ăsta de inteligent al traficului au fost prinse și căruțele?
După cum știți, pe raza municipiului Piatra Neamț este interzisă. Știu că este interzisă. Știu că este interzisă. Eu știu însă că și există. Există, așa este. Colegii mei încearcă să conștientizeze acest participanți la trafic că nu au voie să circule pe raza municipiului Piatra Neamț. Cred eu că în ultimul timp sunt din ce în ce mai puțini. Morcaii, știți? Morcaii, nu partidul, nu cei care îi conduc. Morcaii. Dar este o problemă dimineața pe anumite străzi, sau nu numai dimineața. Seara mai sunt băieții aceia care își hrănesc caii cu iarba verde din sensul legiratorii din Piatra Neamț. Dacă mai amenință trecătorii cu coasa, dacă cineva își permite, bă, ce faci acolo? Adică, eu înțeleg că cineva primește o amendă pentru că n-are pusă centura. Pot să înțeleg lucrul acesta. Pot să înțeleg, deși în ultimul timp e tot mai rar, că cineva primește un avertisment sau o amendă pentru că vorbește la telefon în timpul mersului, dar fără să folosească handsfree-ul sau altceva. Să știți că de când au venit aceste modificări ale legii cu privire la folosirea dispozitivelor, nu doar a telefonelor mobile, fenomenul am putea spune că este în diminuare, în sensul că... Așa cum rezultă din amenzi. Nu doar din amenzi, chiar și din percepția lucrătorilor, zilnică, să spun așa. Și deci înțeleg că se pot da avertismente, amenzi, cum se cheamă, așa, dar nu înțeleg cum poate un căruțaș zilnic aproape să circule pe strada asta de așa zisă centură. Deci dacă vii la o anumită oră dimineața, îl găsești în fiecare dimineață, este foarte supărat dacă vreun participant la trafic îl claxonează sau îi spune ce cauți voi pe aici. Eu sunt convins că colegii mei au perceput cel puțin odată situația despre care dumneavoastră spuneți. Din păcate, să spun, sau singura posibilitate pe care o avem este cea a amenzii pecuniare sau avertisment, dar de obicei lucrătorii, colegii mei, cunosc personajele, știu că nu se încasează banii, da. Este singura modalitate prin care noi putem am înțeles. Da, este și ăsta un aspect al aplicării legii și consecințele aplicării acestei legi, pentru că sunt unii pe care nu îi interesează că plătesc o amendă, că domnul comisar șef, poate odată o să reușim să discutăm. Eu am vorbit și am cerut acceptul să facem mai multe emisiuni legate de trafic și despre ce înseamnă în Piatra Neamț condusul sub influența substanțelor halucinogene. Aici mi-ați ridicat mingea la fileu și chiar am vrut să atingem și acest aspect. Aș putea să vă spun faptul că la nivelul biroului rutier Piatra Neamț și dacă vreți chiar și la nivelul serviciului rutier Neamț, depistarea și sancționarea conducătorilor auto care se află sub influența băuturilor alcoolice sau după ce au consumat băuturile alcoolice este o preocupare constantă în activitatea noastră. Fenomenul, aș putea spune, pe raza municipiului Piatra Neamț că este în diminuare. Cred că în ultimii 2 ani, în ultimul an jumătate, cel puțin pe timpul nopții, când erau destul de des evenimentele în care unul dintre conducători sau conducătorul, cel puțin unul dintre conducătorii auto era sub influența băuturii alcoolice, a dispărut. Vă pot spune că în fiecare noapte și în fiecare zi colegii mei se preocupă constant pentru depistarea acestui tip de contravenție, să spunem, sau chiar și infracțiune pentru cei care depășesc limita legală de contravenție. Într-adevăr, începând din anul 2018-19, se constată, am constatat și fapte de natură penală prevăzută de articolul 336 alineatul 2 din Codul Penal cu privire la conducerea unui autovehicul sub influența unor substanțe psihoactive.
Cumva, în trendul societății se întâmplă, să spunem, acest tip de infracțiune. Biroul rutier are în dotare un drug test pe care lucrătorii îl folosesc destul de des în depistarea acestui tip de infracțiune. Se lucrează, cum se lucrează aici? Se lucrează, sunteți informați că aveți așa ceva sau pur și simplu la noroc? Dați-mi voie ca activitățile, să spun, polițienești, operative, să rămână doar... Dați-mi voie să încerc. Da. Dați-mi voie să încerc. Vă pot spune că activitatea este bine cunoscută în rândul lucrătorilor și facem tot ce ne stă în putință ca să diminuăm consecințele și creșterea fenomenului. Bine, dumneavoastră faceți, îi prindeți, le faceți procedurile legale, da. Dosare, le trimit, mă rog, cum se cheamă ele. Ce se întâmplă după? Îi mai întâlniți în trafic, în aceeași situație? Asta, așa, cei între cu, noi, fără să spunem. La cei cu alcoolemie, să știți că au mai fost situații când chiar fiind sub cercetări, să spun așa, fiind în cadrul unor proceduri penale, au mai fost care s-au urcat din nou la volanul autovehiculor și, din păcate, au săvârșit o nouă infracțiune. Noi aplicăm prevederile legii așa cum este ea în vigoare la momentul de față. Prezentăm documentele procedurale și dosarul procurorului de caz, care supraveghează urmărirea penală și ulterior și de acolo urmează pe faza de judecată. Eram curios dacă legea așa cum este acum este suficient de aspră ca cei care consumă substanțe halucinogene și sunt prinși să nu mai aibă curajul a doua oară. Vis-a-vis de asprimea legii nu mă pot pronunța. Noi aplicăm exact așa cum este prevăzut de codul penal și consecințele. Vă mulțumesc pentru participarea la emisiune. Și eu vă mulțumesc. Și vă aștept să discutăm și alte aspecte din ceea ce înseamnă trafic la Piatra Neamț. O să încercăm să discutăm și cu colegii de la județ, să vedem cu ce se confruntă ei. Probabil că au și ei problemele lor. Da, sunt. Așa. Și să stăm de vorbă și cu alți oameni din poliție pe probleme care se confruntă populația. Vă mulțumesc, vă doresc o zi bună. Și eu vă mulțumesc și sper ca cetățenii care ne-au urmărit, locuitorii ai orașului și a municipiului Piatra Neamț, să fie înțeles lucrurile care... Și să vă înțeleagă când vă vadă în trafic. Da. Bine, să vă înțeleagă în măsura în care și dumneavoastră aplicați legea așa cum este ea, fără să existe excese sau alte asemenea lucruri. Vă doresc cele bune, vă dorim succes, oameni buni. Poate nu a fost o emisiune extrem de spectaculoasă, dar ea este utilă pentru că din când în când este bine să vină acești oameni care răspund de domenii care țin de activitățile noastre curente să ne spună ce se mai întâmplă. Eu nu încerc să trag o concluzie aici pentru că este invitatul de față, dar promit că mâine o să vorbim un pic despre interacțiunea asta administrație și diverse instituții care sunt obligate să lucreze cu administrația publică locală, pentru că eu rămân personal la părerea că un mare rol în problemele care există în momentul acesta în trafic nu vin neapărat de la pietoni sau șoferi. De multe ori, un factor important este ceea ce eu îi spun poate inadecvat, infrastructura rutieră a localității, județului, etc. Pe de altă parte, avem și exemple de alt tip, celebra intersecție de la Girov, da? În care s-au făcut toate eforturile posibile pentru semnalizare, etc. Și în care încă, din păcate, nu cu aceeași frecvență, mai avem accidente.
Acestea fiind zise, ne oprim aici și mâine revenim cu surprize, de la Piatra Neamț și județul Neamț. Cele bune, la revedere! O zi bună, la revedere!